Bună seara, ce faceți săracilor? Eu sunt Andreea și în această seară îl avem invitat din nou aici pe Shelly. Salut, eu sunt Shelly. Vadim Tudor. Hai, Sictir! Claus Iohannis. Am tras o bășină, aveți noroc că nu pute. Și Dana Budeanu. Bă, mă mănâncă rău de tot găoază. Dana, dacă vrei te scarpin eu. Bă, ce-ai zis, mă? Vă rog să fiți civilizați, futu-vă în gură. Shelly, ce vei face atunci când o să fii președinte? Păi după cum știți cu toții, cred că e evident ce voi face. Prima dată voi mări alocațiile, după voi face ca toată lumea să primească ajutor social și țineți-vă bine, țigările vor fi gratis pentru toți. Alo, băi găozarule, tu ai nebunit la cap? Bă, taci în pula mea! Bagi țara în faliment mai rău decât am băgat-o eu. Taci în pizda, mătii! Că-ți fut un șut în cur de zbor înapoi în Germania. S-au enervat fetițele. Bă, votați-mă Dana Buteanu că eu vă scot la pensie la 18 ani. Aș vrea ca eu să fiu președinte din nou. Dar o muie nu vrei tu? Să moară Dragnea că am înnebunit cu voi. Închideți transmisia că ne luăm amendă. Narator, continuă tu. Dragi telespectatori, ne cerem scuze pentru conținutul vulgar. Sper să nu primim amendă. Eu îmi dau demisia să moară mama lui Dragnea. Să mă pupați în tu și Dan Voiculescu. Noapte bună! Aprinde-vă lumina, futu-și ceapa, mătii! Dar suntem la televizor! Taci, fă! Pitică nenorocită! Băgați-aș televizorul ăla în cur! Mi-am pierdut masca, să-mi bag pula. Aprindeți, bă, lumina că mi-am scăpat pula în Iohannis și nu o mai găsesc. Îți dau și eu ciocanul meu. Bă, hai să ne futem ca chiorii. Ați uitat să le tăiați microfoanele. Idioții dracu. Închideți mai repede, futu-vă în gură.